Mamă, ce mi-ai făcut de mâncare? Păi, ce dorești, fetița mea? Vrei să-ți facă mama orez cu legume? Exi. Sau poate paste cu ton? Serios? Știi că nu-mi place peștele. Scuze. Păi atunci, alege tu. Am poftă de aripioare la cuptor cu piure de cartofi dulci. Of, îmi pare rău, draga mea, dar nu mai avem cartofi dulci. Dar poți să-ți pregătesc piureul cu cartofi albi. Poftim? Greșeala mea, scuze, mă duc acum la magazin. Așa ziceam și eu. Mamă, ce avem de mâncare? Mâncare. Ce mâncare? Mâncare. Păi, aș vrea să mănânc aripioare de pui cu cartofi. Auleu, dar tu crezi că ești la restaurant aici? Mănânci ce este. Ia uzi la ea, vrea aripioare cu cartofi, că eu sunt bucătar aici.